Și bine v-am găsit la un episod de Plan vs Zombies. Băi, al treilea capitol, ultimul nivel. Nu vă mint. Am terminat 3 țări, o să vă arăt imediat. Haideți, băieților. Mamă, o să dă câte 5. 4. Poate dă pepenele meu. Vă zic că pepenele de gheață la fel ca pepenele de normal, doar că este de gheață. Bossul al treilea e cel mai greu dintre toți. Nu trebuie frunză. Așa, pentru pepene. Da, este o drag drumul și lui el, o să mă temi. Bagă! Ce bagă? Nu, că nu-i să bag 3. Ce bă? Mă ia din prima. Doamne, nivelul ăsta e mult prea greu, băieților. E mult prea greu. E mult prea greu nivelul ăsta. Sper să nu vă stricați pe mine că bă, Matei, tu-i pepenele gigante, ești mai bun ca noi. Dar ia uite de aici. Ia ce vedeți. Bă, eu nu l-am văzut pe ăsta. Bun. Haideți și bă, să câștigăm să pierdem. Bușilor. Parcă vedeți, Matei, tu ai trisat, ai băgat bani în joc. Chiar nu adevărat. Eu n-am băgat niciun diamant, doar l-am primit. Mă jur. Dacă vreți, o să vă arăt cum ar să câștigăm nivelul ăsta. Băieți. Nu! Măcar ei pe ăștia doi. Aia e foarte bună. Dar nu le-a pe ăsta. Păcat. Măcar mai dă pepeni de gheață. Măcar mai dă-mi unul. Hai că ne facem. Ai, bă, 2! Dacă mă dădea 3, eu mă lăsa. Voi vedeți ce se mai întâmplă aici?
măcar câștigăm. Aia e foarte bună. Dar puteți să jucați cu mine. Când terminați 3 țări, jucați cu mine. Adică dați drumul la YouTube. De ce nu mă lasă să pun? Eu n-am dat niciodată cu ultima dată pe până lui de gheață. Adică frunză în ultima dată. M-am obișnuit cu Brawl Stars. Încă o dată ultima dată. Băi, frunza! Gata. Câștigăm! Yay! Da, boșilor! Scrieți în comentarii, Matei este cel mai bun. Versus Zombies! Să vă arăt ce plante am, ca să mă crede. Care-te de aici? Haideți, bășilor! O să am ceva în bușteană. Vedeți? Bă, cât îmi dă ăsta? Ia uite-ți băieți cât îmi dă. Când termină capitolul. Vă dovedesc că am terminat 3 țări. Da, uitați. Boss făcut. Boss făcut. A, bine, aici ați văzut că și boss făcut. Să vedeți că m-am chinuit în 3 zile am făcut. Dar hai să-l deblocăm pe ăsta. Bă, mai 5 plante pe ăsta câte au? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Păi 7 și ăsta cum are 5? Ia, vreau să... L-am deblocat din greșeală. Și ăsta a 5. Și ăsta a 5. Dacă și ăsta mă spânzuri. Bu! O să nu are cum să aibă 5. Bu, zbor joc de mine. 5. 5. A, bă, nu. Măcar ăsta 6. Eu, ăsta câte 7. Cinci. 6. Dar hai să-l deblocăm. Bun, cam atât cu acest episod. Eu am fost Matei. Ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!